Salut tuturor, numele meu este Robert și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft Pocket Edition. Am mai făcut episoade, dar nu le-am postat pentru că tot timpul mă întrerupea cineva. Și asta nu este orice Minecraft Pocket Edition, este Windows 10 Edition Beta. Puteți să instalați gratuit de pe Aptoide, de pe Magazine Play nu puteți să-l instalați. Nici cu bani și nici fără bani. Adică deloc. Bine, să ne creăm o lume. YouTube World. Sau, în fine, așa. YouTube World. Așa. Lumea YouTube. Așa. Survival. Create a world. Să verificăm dacă nu avem difficulty-ul, pentru că nu-mi place să joc cu difficulty-ul, doar că n-am nevoie de chestii. N-am baterie așa multe. În fine, nu contează asta. Să facem primul lucru care îl face orice om când intră pe Minecraft. Strânge lemn. De fapt, chiar. Pentru că altceva chiar nu poți să faci. Din lemn îți faci uneltele, după aia îți faci un pickaxe, după aia te duci, minezi piatră, faci unelte și mai bune, după aia minezi, găsești iron, faci de astea și mai bune, unelte și mai bune și tot așa. Continui. Hai să mărâm porcul ăsta, că și așa nu o să facem morcovi să-l înmulțim. Să avem destule lemne. Vedeți, ca și pe calculator, ca și pe PC. Să zic mai modern, așa. Crafting table. Așa. Pac. Și acum nu știu ce să-mi fac. Bine, prima dată stai să explorăm, să vedem unde ne-am spawnat. Dacă găsesc lumină, suntem undeva într-o lume super tare. Mă încurc. Am emoții. Momentan eu am băgat skin-ul ăsta pentru că alte skin-uri au aripi, cum ar veni, le arată că are aripi și sabie în mână și un scut și mă deranjează chestia asta și că ți apare ceva negru în zona asta mâine. Așa că mai bine joc fără prostii de alea. Bine, hai să vedem. Uite, și o oaie direct, dar n-avem. Uite, perfect! Vedeți ce norocoși suntem. Extrem de norocoși. Te-am găsit și cărbune deja. Hai să punem crafting table jos. Ne craftăm lemn. Ne facem niște bețe. Ne facem un pickaxe. Așa. Dacă apeși de 2 ori îți ia toate itemele așa. Bun, și să vedem, să săpăm niște cărbune, să pot să fac niște torțe. Pentru că nu se vede nimica. Bun. Pac. Deci, al doilea cărbune. Așa. Bun. Am spart 2 iteme. Așa. Să spargem niște piatră, să ne facem un pickaxe de piatră. La fiecare în spate. Așa. Am spart exact unde era torta. Pac. De bloc click. De fapt, apasă de 2 ori. Pac. Și bada bim, bada bum. Avem aici un pickaxe de piatră. Hai că suntem la țară. Vorbim așa mai țărnește. Filmează? Da, filmează. Să nu fi făcut vreo prostie să nu filmeze, că apoi muream de nervi. Stați că m-am blocat o secundă. Așa. Pac.
Așa, ar fi fost fain pe YouTube să poți să asculti muzică, că, de exemplu, dacă asculti muzică, acum poți să-ți iei copyright. Și asta este o problemă imensă. Da, am dat de încă o mină superb. De fapt, nu cred că e o mină. Așa, coboară. Intrăm să iau tot aeronul. Pentru că avem nevoie de aeron. Și momentan să o facem așa. Goddammit. Nu, serios, nu trebuie să spargem tot grevul ăsta. Uf, ce nevoie poate fi. Bun. Bă, măcar a fost orța asta aici. Bă, ești proști. Pune, domne, na. Spaltă, facem așa. Ieșim, pac, pac, gata. Chichirichi. Mai luăm niște cărbune. Iron. Se pare că am găsit 4 bucăți. Îl prăjim, ne facem o foarfecă. Prundem oaia până ne dă 3 bucăți de lemne și după aceea ne facem un pat și noaptea nu mai avem probleme. Bine, nici nu avem probleme. Da, mai fain să duc. Mai fain să le nevești. Să sparg niște piatră. Să fac rost de... Să-mi fac un furnal. Parapapam, parapapam. Am vrut să vă spun ceva. Un prieten de-a meu s-a apucat de YouTube și ar vrea să mergeți la el cu un like sau ceva, un subscribe, ceva. Intrați la mine la abonamente și îl veți găsi. Gabi Gabriel are și el canal de YouTube, a postat FIFA 15, a postat 2 episoade de Minecraft, Pocket Edition 0.14.0, dar el le-a făcut pe creativ. Prima dată s-a dat pe creativ, a făcut nu știu ce prostii și am zis că mai bine să nu fac asta, că o să primească o grămadă de dislike-uri și de astea. Și chiar așa s-a întâmplat, au primit niște dislike-uri și atunci au șters videoclipurile și m-au ascultat, că am zis să șteargă videoclipurile, că nu are niciun rost. La oameni le place să vadă cum supraviețuiești, cum faci tu rost, nu cum te joci degeaba. Așa, efectiv, numai degeaba te joci. Dacă te joci numai așa, atunci filmezi degeaba. Chiar degeaba. Dacă vrei să faci o lume de creativ, fă o lume de creativ, atunci fă-ți acolo ceva chestii și gata. Mă refer, adică de creativ, să faci tot felul de construcții șmechere, pickaxe-uri, să le construiești tu, așa, pe pământ, de astea. Uite și oaia acolo, ne așteaptă. Știe ce o să se întâmple. Știe că o să-i furăm mâna și se chinuie să plece. Hai că nu vine la noi. Așa, bun, facem o foarfecă. Pac. Numai, așa. Bun. Auzit și vaca. Poate putem să tundem și vacile. Glumesc, nu pot, că ele n-au lână. Au... Nu știu ce au, piele. Hai, frate, o singură. Hai, mâncă. Mâncă. Papă. Papă, că nu-ți fac nimic. Mâncă odată. Nu ți foame? Hai, frate. Of. Trebuie să așteptăm până mâncă și ia ceva un picuț acolo. Până își bagă micul dejun, până-și ia micul dejun. Acum e deja ora 10. Ar trebui să-și ia micul dejun. Hai, frate, mâncă! Oai, nesimțită. Bă, au dispărut? Na, am crezut că am mâncat. Da, dă-te încolo. Oai, fraier. Dacă ești deșteaptă, du-te încolo. Na.
fuge ea repede, să nu tundă. Hai să ne luăm astea, să putem fugi și noi după ea, să nu avem probleme. Pierdem. Până mâncă ceva, gata. Așa, nu a fost așa de greu, nu. Trebuie doar să o găsesc. Trebuie să vedem. Imediat cred că se face noapte. Da, imediat nu se face noapte. Acum se face noapte. Oare nu mai mâncă? Ba, au mâncat. O să ne dea 2 bucăți de lână. Zic că ne dă 2 bucăți de lână. Și parcă văd că ne dă doar una. 2, please. Oh, GG! Nice! GG! De ce mă? Eu iau fierul, vreau să fac un pat de fier, să-mi rup spatele. Bun. Am pus toate 2 ce, doamne. Așa, bun. Patul e pregătit. Mai trebuie să așteptăm să vină noaptea. Da, răsăritul. Ce frumos este un răsărit de soare. Un apus, ce doamne, e răsărit. Da, imediat cred că o să încheiem. Pentru că dacă o să faci videoclipuri mai lungi de 15 minute pe YouTube, bine, există o scamatorie să faci, să poți să le faci mai lungi, dar acum nu pot să fac felul de chestii. O să fac cândva. Când o să am vreo 10 abonați, 20 poate chiar. Momentan cred că am 7-8 abonați. Nu știu, n-am mai verificat. Acum 2 săptămâni aveam vreo 7 abonați. Am văzut că cineva m-a întrebat într-un comentariu cu ce program filmez. Dar nu în alt episod, în primul vlog. Nu, în agar.episodul 2. De pe show. SHO. Puteți să luați de pe Google Play. Gratuit. De pe Magazine Play nu cred că se poate. Bine, n-am verificat, dar când am văzut videoclipuri, de unde am luat videoclipul, de unde am luat aplicația, de pe Google Play am instalat-o. Da, și mai am încă un prieten care și el s-a apucat de YouTube. Alex Pop se numește. E un prieten mai vechi de la Bistrița. Eu v-am zis, m-am mutat de la Bistrița. Sau altundeva acum. De la școală era prieten și s-a apucat și el de YouTube. Am văzut că a postat pe YouTube și după aia a dat share pe Facebook. Și stând eu pe Facebook așa frumușel, am văzut acolo că a postat ceva și eu m-am abonat, i-am povestit că și eu ăla și s-a abonat și eu la mine. Uite, am unele exact 3 bucăți de lână, vedeți? Ce frumos, din partea ei. De fapt, ce enervant. Bine, avem vreo 13 minute, acum cred că deja vă stresez, uite. Oaie, n-a iarbă. N-a iarbă. Deci, cam acesta a fost episodul și ne vedem data viitoare. Pa, pa!